Vicepreședintele Parlamentului, Mihail Popșoi, îl va succeda pe Nicu Popescu la Ministerul de Externe. Anunțul a fost făcut de către premierul Dorin Recean în ședința de miercuri a guvernului. De săptămâna viitoare, portofoliul de externe îl va prelua vicepreședintele actual al Parlamentului și șef comisiei externe de la Parlament, Mihail Popșoi, și vreau să-i mulțumesc foarte mult domnului Popșoi pentru că se va alătura echipei guvernamentale. Mihail Popșoi a devenit pentru prima dată deputat în 2019 pe listele blocului electoral Acum. Din anul 2017 a devenit vicepreședinte al PAS. El și-a făcut doctoratul în studii politice la Universitatea din Milano, Italia, a lucrat în calitate de manager de proiect la Centrul NATO Moldova, precum și analist politic la Ambasada SUA din țara noastră. Mihail Popșoi va depune jurământul de ministru săptămâna viitoare, după ce va reveni de la Strasburg, unde participă la sesiunea de iarnă a adunării parlamentare a Consiliului Europei. Locul lui Popșoi în Parlament îl va prelua deputatul PAS Doina German, a anunțat pe Facebook șeful legislativului, Igor Grosu. Doamna Doina German, a cărei responsabilitate în a promova implicarea femeilor în viața politică și eforturi de a promova interesele Republicii Moldova pe plan internațional sunt bine cunoscute, va fi numită șefa fracțiunii PAS și vicepreședintă a Parlamentului. Grosu a mai anunțat că la prima ședință din această sesiune a Parlamentului, care va avea loc în 1 februarie, va anunța și restructurările din comisiile parlamentare.